Salutare și bine v-am regăsit la un nou clip. Astăzi o să ne jucăm Stumble Guys și vom încerca să facem win la Blockdash, la event Legendary. La Blockdash English Legendary, la ăsta nu ți-am înțeles, vede așa. Avem și Tetris, avem și tot. Așa, filmăm, bun, ok. Prezonăm pe cenetul. Să-i topesc eu. Vere, what the fuck? Moată. Du-te, dracu. Vere, what the fuck? Vere! Uite că tu m-a Tetris-ul, da, super pun. Uite, what the fuck, ce l-a zburat pe ăla. Os. Nu uitați să rupeți butonul de like și de subscribe și... Nu. Sorry, noob. Osa, shortcut. Merg 1 și... Nus? Easy peasy. Shit! Bă! Uitați de ce? Stați un picuț. M-am gândit am hotărât să fac videoul ăsta pentru că am împlinit 100 de abonați. Așa că dacă vrei să facem 200 sau 150, nu uita să apeși pe... Scrie în comentarii unde să apeși. Ce vă vreți? Ce comentariile la toți. Că unii chiar nu apreciază, da, nu mă mai joc. Unii chiar nu apreciază și chiar eu vreau să vă apreciez pentru că și munca voastră contează. Pentru că și voi poate aveți canal de YouTube și sunteți YouTuber micuți. Și voi vreți. Da, unii nu pot, alții vreau, dar nu-i lasă. Așa că, nu știu. Stai să vedem ce să luăm. Nu știu ce să luăm. Iau... Da, am revenit. O să facem skin-ul după. Așa. Trebuie să aștept puțin pentru că... Până se încărcau vă plictisiați. Veri. Întotdeauna mi-am dorit skin. Asta e foarte frumos. Nos. Da, uite, nu are alunecarea, vere, nu are. Ia l-am doborât? Nos. Ce minut a fost? La minutul 4. Ok. Astea o să mă ajute să fie shorts-uri. Căci că vă place shortcut-urile foarte mult. Nu. Te rog. Du-te dracu, vere, dar du-te dracu, vere.
Nu te mă, nu joc nimic din jocul ăsta de căcat. Care cap. Da, jucăm la events, că nu avem gemuri. Turist. Revenim cu meciul. E că am revenit din meci. Și deja este mare bolonzială pe felie. Nu mi iasă și mie ușor ca așa. Nu, op. Nu te cred. Deci nu te cred că nici aici nu. Tu stai 300. Faru, mamă, ce... What the frick? Mi s-a murit netul, mi-a murit netul, vere, dar mi-o moare netul, vere, dar-mi bag picioare, nu mă mai joc niciun joc. Și cred că închid live-ul ăsta, video mai repede, vere, dar-mi bag picioarele, de ce dracu e așa de joc? Stupid jocul ăsta. Toate dracu cu reclama, mă. Vere, dar să-mi bag picioarele. Cred că am revenit. Nu știu, cred că țin numai 10 minute sau 9. Vere, dar uite de vere. N-am net, vere, dar n-am. N-am net, vere, n-am net, am bag picioarele, uitați, vere. Du-te, bă, cu netul, mati, vere, dar uită-te ce tratat e netul ăsta, vere. 1000 ping! What the fuck, man? What the fuck, vere, what the fuck, 1000 ping, vere, 1000 ping, dă-te. Nu mă lasă să dau out. Da. Cam o să închid aici video. Cam atât a fost și cu acest episod. Cum mai vreți alte episoade, nu uitați să apăsați pe butonul de like și de subscribe și am lăsat.